Salutare YouTube, numele meu este Crodlands, dar îmi puteți spune Crod. Și acesta este primul meu video după acest canal, care tocmai l-am creat, acum 5 minute. Da. Ok, deci, da, este acel video plictisitor, primul video de introducere în care YouTuberii de obicei spun ce o să facă în canalul lor, ce video o să facă. Așa că hai să vă spun. O să fac gameplay-uri și serii pe anumite jocuri care îmi plac, cum ar fi Minecraft, poate niște FPS, cum ar fi Borderlands 2 sau Call of Duty, jocuri horror și jocuri sugerate de voi. Adică dacă vreți să vedeți gameplay sau o serie la un joc, puteți să-mi o scrieți în comentarii și dacă îmi place jocul, probabil o să fac un gameplay sau o serie după acel joc. În afară de jocuri vom mai face și tutoriale despre jocuri, da. Giveaway-uri la jocuri, da. Deci totul e despre jocuri într-un singur cuvânt. Dar da, dacă aveți vreo sugestie despre ce aș putea să fac, pentru că chiar nu știu cu care joc să încep o serie, pentru primul adică, primul joc cu care să încep seria, chiar nu am nicio idee, deci puteți să mi-o scrieți în comentarii și iar eu probabil o să-l fac. Gameplay-ul pe care îl vedeți aici este un gameplay tancuri de psico live din Borderlands 2, un joc super tare pe care probabil o să fac o serie. Acum încerc să iau chestia asta ca să deschid, să iau armele dinăuntru, dar nu știu de ce. What the... Ok. Deci, cum spuneam, dacă aveți vreo sugestie, scrieți-mi în comentarii și vă rog, dacă o să vă placă videourile pe care o să le fac, de ce să nu vă înscrieți la canalul meu ca să puteți să vizionați, să știți când o să fac noi videouri. Da. Asta este tot de la mine, eu sunt Crodlands și ne vedem la următorul video.